Prea milostivă stăpână, la acoperământul tău alergăm acum. Rugăciunile noastre nu le trece cu vederea, ci ne auzi cu milostivire pe noi. Soți, soții, copii, nepoți, mame și tați, și vindecă-i pe frații și pe surorile și pe rudeniile noastre, cât sunt stăpâniți de greaua patima beției, a fumatului, jocurilor de noroc sau alte vicii neprielnice, iar din această pricină cad de la Maica lor, Biserica lui Hristos. O milostivă Maica lui Dumnezeu, atinge-te de inimile lor și de grab ridică-i din căderile păcătoase, adu-i pe ei la înfrânarea mântuitoare, roagă-L pe Fiul Tău, pe Hristos Dumnezeul nostru, ca să ne ierte nouă greșelile noastre și să nu abată milele sale de la norodul Său, ci să ne întărească între zvie și curăție. Primește, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, rugăciunile maicilor care varsă lacrimi pentru copiii lor, ale soțiilor care se tânguiesc pentru soții lor, ale copiilor sărmani care sunt părăsiți de cei rătăciți și ale noastre, ale tuturor celor ce cădem la icoana Ta, și să ajungă această strigare a noastră cu rugăciunile Tale la tronul Celui Prea Înalt. Acoperă-ne și ne păzește de vânarea celui viclean și de toate cursele vrăjmașului, iar în ceasul cel cumplit al ieșirii noastre, ajută-ne să trecem fără poticnire prin vămile văzduhului și cu rugăciunile Tale ne izbăvește de osânda cea veșnică, ca să ne acopere pe noi mila lui Dumnezeu în vecii cei nesfârșiți. Binecuvântat ești Tu, Doamne, Dumnezeul apărării și al ocrotirii mele, eu către Tine îmi întorc ochii și fața mea și mă rog. Păzește-L pe, vă spuneți numele vostru sau pe al persoanei pentru care vă rugați. Și nu o lăsa fără protecția Ta înaintea semenilor Săi. Fii Tu însuți protecția Lui înaintea puterilor potrivnice vieții Sale. Ajută-L să-și iubească frații și semenii Săi, dar nu o lăsa să fie robit de ei. Ajută-L să nu se mândrească în inima Sa față de ei, ca nu cumva în mândrie să se osândească și să piardă protecția și apărarea Ta. Păzește-L de lene și nu-i lăsa simțirile sale să fie rău călăuzite, nici să trăiască în umbra ei în sărăcie, în lipsă mare și fără apărare. Protejează-L de supărare, de mânie, de întristare, de neputința de a ierta și de a uita răul cel făcut de semenii Săi. Protejează-L de toate trăirile toxice și de toate cele zămislite din ele în lăuntrul Său. Protejează-L de întunecarea și de tulburarea emoțiilor, sentimentelor și a tuturor trăirilor sale. Protejează-L de orice contaminare a minții, a trupului Său, a sufletului Său, a spiritului Său, a emoțiilor, a sentimentelor, a doririlor, a moștenirilor, a darurilor și a tuturor harurilor sale. Protejează-L de vrăji, farmece, făcături și de orice formă de magie neagră, rea urare, afurisenie sau blestem. Ajută-L să fie cinstit în fața Ta, plata celor ce lucrează pentru El. Ajută-L să nu o amâne niciodată, ca și, vă spuneți numele vostru sau pe al persoanei pentru care vă rugați. Să fie răsplătit și protejat în tot ce este slujire înaintea Ta. Ajută-L să aibă cei 7 ani ai Săi de acasă. Ajută-L să știe să aibă bun simț și bună cumpătare în tot cugetul Său și în toată vorba Sa.
păzește-l și protejează-i cinstea, numele, casa și familia, locul cel firesc și toată demnitatea și tot ce este bun și sfânt în viața sa. Ajută-l ca ceea ce nu-i place spre alții să nu arunce și semenilor săi rău să nu le facă vreodată. Protecție de netrecut zidește-i, Doamne, în lăuntrul său și în afara sa, ca să nu fie cumva purtat pe drumurile dependențelor ucigătoare. Ajută-l și îl protejează ca niciodată să nu bea până la îmbătare, iar beția să nu meargă niciodată cu, vă spuneți numele vostru sau pe al persoanei pentru care vă rugați. De aceleași drumuri, protejează-l de fumul cel stăpânitor și nu îl lăsa să-l otrăvească, nici să-l stăpânească prin ticuri și reflexe de el aduse. Vă spuneți numele vostru sau al persoanei pentru care vă rugați. Și de el de nestăpânit, protejează-l atotputernice de lanțul cel greu al robiei drogurilor și nu îl lăsa să ajungă vreodată în el, nici pentru o clipită a vieții sale. Protejează-l, Doamne, de setea de câștig, de sevrajul jocurilor de noroc și de toate duhurile cele rele ale risipirii și ale pustiirii sale. Ajută-l să știe buna măsură, ca din toate câte are din belșug, să știe să dea cu drag, fără să-i pară rău. Protejează-l mereu de cei nemulțumiți de ale sale fapte bune și nu îi lăsa să îl tulbure. Protejează-l de omul cel rău și de tot slujitorul cel viclean și lingușitor al său. Protejează-l de toți dușmanii săi, că Tu ești Dumnezeul protecției sale. Pe Tine eu te rog să fii mereu cu, vă spuneți numele vostru sau al persoanei pentru care vă rugați. Fii pururi scutul său, cel de nebiruit și puterea protecției sale. Îți mulțumesc, Doamne! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin, amin, amin. Spre